Dragii mei, la un nou canal. Astăzi facem un vis, vedeți acolo, Abi Dorian Popa, mă vrea, facem un vis aici frumos. Nu uitați, dacă vreți să mă apreciați, dați un like și abonați-vă și hai să începem. Da, din prima se vede ce avea hanorac, doamne, acel, cum să spun eu, prostop, ceva de genul și fetele îmi plac și ce pe bine. Deci, bine, doar cu șampania putea renunța la ea. Sau cu frișca, nu-mi place frișca. Bine, dar după moftele dumneavoastră. Bine, Dorian, puteai renunța de la semnul ăla, puteai face o hâț ca Spider-Man și renunța. Și Abi trebuia să se bage mai bine în contextul lui Dorian Popa cu hâț. Zice că-i cu minte, dar de fapt e cea mai rea. I-am zis că mai multe ore nu o să stau cu ea, nu o să stau cu ea, nu o să stau cu ea, Abi. Și fetele spre senzoare, nu știu cum gagica lui Dorian Popa, nu geroasă. Ia uitați, mamă, un adult ca filme porno, nu cântec, vă zic sincer. Băi, mă enervează buzata. Din prima, pe cine n-are buzat, dar zici că e un film porno. Bine, cântatul e frumos, dar fetele scoare. Bă, dar adică nu zici tu că-s filme porno, uite, Dorian începe să-i pună mâna pe chicior, zici că începe o telenovelă aici de toată frumusețea. Scuze, Doriane, dar așa pare. Măi, Abi, nu mai digesta. Ori cade după tine, ori nu cade. Eu n-am înțeles deloc de ce faci tu asta. Și ea e populară, are corp de Kylie Jenner și tupeu de Cardi B. A fost cu mulți băieți, dar niciunul n-a... Bine, m-am prins și eu că n-ai fost abită. Aici e un mic refren din Vina ta, nu știi ce dragostea sau ce a fost din Vina ta, făcută melodie de Axelia, putem da reglare, dar totul. Bă, dacă nu zici asta că e film porno, să mă picior. Da. Paile, frișca aia mă enervează de muri. La cântă. Scuzați pentru astea, dar totuși n-am o cameră specială care filmez, dar o voi face. Bine, Rolex-ul s-a ieftinit 10.000, deci, scuze, dar s-a ieftinit. Și mașinile acum nu mai sunt o mare mărăție și doar o necesitate. Care vă să știți. Și fata a cântat după Abi. Deci nu mai cântați fetelor după cântăresc, că nu vă lăudați prea mult. Bă, aia apare în orice față și uite în ce fel. Deci că face film porno, să bă piciura Abi în loc de cânte. De ce luat asta de la Extra Night? Nu înțeleg. Bine, XX Channel sau Extraton, nu știu cum eu să o pronunț. Nu mi se pare, dar cred că am mai făcut o dată ce scrie, pot să mă uit pe canal, dar totuși. Puteai să nu faci 3 poze, puteai face doar una și fetele astea le bispie, sigur. Băi, Cori, nu știu ce pățește cu Dorian că face o melodie de asta prin porno, nu știu ce face ea, săraca Cori, dar totuși. Uite, acum începe Dorian cu sexualitate, zici că ar vrea să sar pe fetele astea să le facă praf, cum a făcut pe melodia să sar pe noi ca pe trambulină, deci praf. De ce să merg? De ce să vină Abi degeaba? Mai bine stai acolo, Abi, n-am nevoie de tine. Stați cam... Bine, s-a deranjat puțin, dar hai, începem. Pentru că e vară.
bine, nu trebuia să pui energizator Abi, trebuia decât să slash de energizator, poți cenzura puțin celelalte companii și nu-i prea bine pentru tine. Nu mai turna la fete în gură, că nu merge. Imaginați-vă la Abi că m-ar face cu asta. Mai mult ca un hobițan. Băi, mi-a spus poftă de frișcă. Nu mă uit niciodată la o cântare de al Abi și al lui Dorian. Băi, la ce râdea Dorian aici? Era o fază cu Dorian care râdea ciudat. O fi zis toată aia o prostie? Nu mai fac 3 poze, nu merită Abi. Și nu mai pune pe asta în cadrul din mijloc. Sau pe asta cu cădea, nu merită. Și știu, Abi, toți știm că ești bogat. Aici a fost piesa, eu sunt Nia Gramașov și nu uitați, abonați-vă, dați și voi un like acolo și o abonare și apăsați pe clopoțel să vă partați notificările. Bye!